Doamnelor și domnilor, vă spun bună seara și bine v-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Matinalul de Seară. Nu vom vorbi despre sport, cum vă obișnuisem vinerea, dar vom vorbi despre educație, mai precis despre educația universitară. Și alături de mine se află decanul Facultății de Drept din cadrul Universității Dunărea de Jos din Galați, domnul conferențiar universitar dr. George Schin. Bună seara! Bună seara, domnule Chifu! Bună seara telespectatorilor dumneavoastră! Și aș dori să vă adresez și un la mulți ani. Suntem la începutul anului, ne dorim să fie un an nou în care să scăpăm de această pandemie și nutrim speranța că până la sfârșitul anului să-l transformăm, știu eu, într-un an al îmbrățișerilor, dacă anul trecut a fost cel al distanțării fizice. Da, și eu, să dea Dumnezeu să scăpăm de această pandemie și fără să fiu mesagerul cuiva, eu i-aș încuraja pe oameni să meargă toți să facă vaccinul, pentru că nu le poate dăuna cu nimic și poate prin acest mijloc, prin această cale vom putea scăpa de pandemia de COVID-19. Și noi, cadrele didactice, da, suntem în etapa a doua de vaccinare. Am finalizat chiar astăzi la nivelul Facultății de Științe Juridice, Sociale și Politice, așa cum e ea. Da, n-am spus denumirea completă. Denumire pe care o vom schimba din anul universitar următor. Se va numi Facultatea de Drept și Științe Administrative, tocmai ca să sublinieze cele două specializări pe care le avem. Și ce am anticipat, într-un fel. Exact, da? Pentru că lipsea din titulatură exact Facultatea de Drept și atunci multă lume nu ne asocia cu o Facultate de Drept, chiar dacă era această denumire de Științe Juridice. Și chiar astăzi am finalizat la nivelul facultății lista cu cadrele didactice și personalul auxiliar care se va vaccina și vreau să vă spun că în proporție de, cred că 80% dintre cadrele didactice se vor vaccina, restul de 20% la alte instituții unde lucrează, având în vedere că noi avem foarte multe cadre didactice care sunt magistrați, notari și avocați. Și atunci aceștia, de fapt, ar putea împlini chiar procentul de 100%. Eu zic că e un lucru bun și un exemplu pe care trebuie să-l dăm. Trebuie să pornim motoarele astfel încât să demarăm activitățile într-un cadru normal pe care ne-l dorim cu toții. Nu v-ați gândit vreodată că vom trăi astfel de vremuri? Mai ales că a venit parcă pe neașteptate. Știam încă de la începutul anului trecut, de fapt chiar din decembrie auzisem de acea pandemie din China, de acest virus COVID-19 pe care... Dar spunea că e prea departe. Da, spunea că e prea departe. Era probabil și o inconștiință. Eram mulțumiți cu viața socială pe care o aveam, pentru că până la urmă această viață pe care o apreciem acum mult mai mult decât o apreciam anterior. Dar poate că, după cum spunea și un apropiat al meu, că e nașul meu, cu care discut foarte des, care e în București, dar e gălățean, parcă s-a, cu această mișcare permanentă de du-te vino cu oameni care vin din Africa, se duc în America de Sud, după aceea cei din Groenlanda vin în Europa. Da. Parcă totuși s-a exagerat cu această circulație permanentă. Exact, cu această... exact. Se exagerase, da, s-a ajunsese într-adevăr la un nivel la care probabil la un anumit moment am fi declanșat o astfel de pandemie fără doar și poate. Sigur că ne-a luat prin surprindere, așa cum spuneați și dumneavoastră, nu ne-am așteptat, ni se părea că e undeva foarte departe și poate la noi nu va ajunge. Sigur că exact acest factor, da, al călătoriilor exagerate care erau în ultima vreme a făcut ca foarte rapid să se răspândească și în Europa și sigur și în România. Chiar astăzi urmăream știrile și am văzut că deja noua tulpină a fost depistată și în România. Ne-a luat prin surprindere, pe mine mai mult decât că m-a luat prin surprindere, mandatul de decan mi l-am început pe data de 16 martie, deci în urma concursului care a fost câștigat pe data de 13, pe 16 odată cu intrarea în starea de urgență am preluat și mandatul de decan. Și de aici, sigur, vă dați seama, am parcurs cele mai grele etape, fără o experiență în spate, pentru că, așa cum știm, toată omenirea
n-am mai trăit în ultima 100 de ani, da, o astfel de pandemie, astfel încât lucrurile au fost extrem de complicate, extrem de grele, gândindu-ne că am trecut de la învățământul față în față la învățământul online, neștiind și necunoscând foarte multe dintre aspectele învățământului online. Dar eu cred că împreună cu colegii mei de la facultate, pentru că de când am hotărât să candidez, am spus că echipa în facultate va conta cel mai mult. Am creionat așa o echipă cu care am lucrat și zic eu că încet încet am rezolvat foarte multe dintre dificultățile pe care le-am avut în față. Adică a trebuit să, ca să facem așa o traducere în termeni populare, a trebuit să învățați din mers. Exact. Nu, exact. A trebuit să... Deci ca și cum te-a aruncat cineva în apă și nu știi să nu. Și nu știi să nu și atunci trebuie să faci față situației, da? Și să încerci să dai din mâini, din picioare, astfel încât să nu te neci. Cam în această situație am fost noi, vă dați seama, nu exista un cadru legal, foarte multe prevederi nu aveam, astfel încât a trebuit la nivelul facultății, la nivelul universității să acționăm în acest fel, să facem față acestei provocări. O provocare pe care probabil o vor mai trăi și sper eu de aici încolo, peste multe generații, să o mai trăiască omenirea. Chiar a fost o perioadă dificilă și îmi doresc ca să învățăm că tocmai lucrurile pe care le-am întâmpinat acum, dar au fost o lecție. Dar noi dintr-o lecție trebuie să și învățăm ceva. Tocmai asta este ideea. Dacă am luat-o, am primit o lecție, să și învățăm. Asta e speranța mea. Un pic mai greu. Asta e speranța mea. Și numai pentru noi, pentru români, pentru că am văzut acum că aceste legi de distanțare nu se respectă în general, cel puțin pentru latini este foarte greu. Foarte greu, sigur. Nordicii sunt cei mai disciplinați, sunt asiatici, asta cu siguranță. Dovadă că acum sigur că am și văzut. Am văzut exact. La Revelion, chinezii erau fără măști, chiar și cei din provincia Wuhan, care, paradoxal, e înfrățită cu Galați. Da, știu. E chineză frate cu român. Chiar da. La intrarea în orașul nostru, este foarte adevărat. Cum a apărut acest virus, cum a fost adus în Europa și în America, aici încă nu am aflat adevărul și cum, nu știu cum s-a întâmplat. Cu siguranță, după părerea mea, cu siguranță, nu spun, asta e părerea mea că a fost creat în laborator și nu pentru a fi distribuit. Și involuntar a fost apoi... Sunt de acord cu dumneavoastră. Da. Involuntar a fost luat de acel medic chinez. În opinia mea. Nu, s-a urmărit, n-a avut nicio teorie conspirație, că nimeni nu e nebun să-și denorocească economia și să-și distrugă țara pentru acest lucru. Dar apoi... Dar totuși, dacă sunt și negri... Greșeala a fost că a fost ținut sub tăcere. Au fost companii, totuși, care au câștigat foarte mult acum, în perioada aceasta. Adică, da, nu toată economia păi întotdeauna, suferit. Și în timp de război, unii s-au îmbogățit. Sunt anumite industrii, sigur că da, care... Da. Care... Oamenii care au simțul, că simt că se întâmplă ceva, da, investesc în domeniul respectiv. Întorcându-ne la notul din mers, să spunem așa, ați reușit? Cum ați reușit să vă împărțiți între măsurile pandemice și ceea ce trebuia să faceți administrativ, adică să vă organizați practic, să vă faceți, să vă creionați, să închegați echipa pe care o aveți acum la Facultatea de Științe Juridice, viitoare Facultate de Drept. De Facultate de Drept. Sigur că vreau să vă spun că încă din primele zile, vă dați seama, fiind o funcție nouă pentru mine și intrând și într-o activitate pe care nu mai desfășurasem aceasta problemelor administrative și obligatoriul la distanță, da? Pentru că inclusiv orele au fost transferate în online, la fel și întâlnirile noastre și activitățile noastre, ședințele de Consiliu a Facultății, ședințele de departament care au fost ținute online. Nu am lipsit absolut nicio zi, nici în perioada cea mai critică, atunci când nimeni nu știa încotro să se uite, nu am lipsit nicio zi de la facultate, adică am fost prezent zi de zi, astfel încât să încerc să controlez și să colaborez cu colegii mai curajoși pe care îi aveam lângă mine,
astfel încât să... Pentru că cel puțin la început unii erau foarte speriați. Sigur, sigur că da. Am avut colegi, de asta vă spun, cu unii care au fost mai curajoși și au fost alături de noi. Și am reușit să, și cu sprijinul universității, sigur, să implementăm unele măsuri astfel încât să putem să desfășurăm activitatea cât se poate de normal, astfel încât studenții să nu aibă de suferit. Pentru că, așa cum am spus-o și atunci când mi-am dorit și am candidat la funcția de decan, pentru mine mandatul acesta este prioritar pentru student. Toate activitățile sunt centrate în jurul studentului, pentru că dacă stăm să analizăm foarte atent și să gândim profund, de fapt este colaboratorul nostru, da? Este studentul. Și atunci am spus că toate activitățile principale vor fi creionate în jurul studentului. Și sigur, lucrul acesta, vreau să vă spun că s-a văzut inclusiv la momentul admiterii, da? Pentru că am avut un moment al admiterii în vara anului trecut și rezultatele obținute la nivelul sesiunii de vară, pentru că nici n-am mai avut, am ocupat toate locurile, atât cele la buget cât și cele la taxă, le-am ocupat din prima sesiune, cea din vară. Ba mai mult decât atât, lucru care nu s-a mai întâmplat de ceva ani de zile, da? Și sigur, dacă mai rămânea oricum, noi suntem o facultate, nu vreau să par lipsit de modestie, dar chiar suntem căutați în zona aceasta, dar două, trei locuri mai rămâneau pentru sesiunea de toamnă, anul acesta au fost ocupate din sesiunea de vară. S-au văzut, deci am avut la formele de licență, la specializarea de științe juridice, am avut 14-5 pe loc, da? Candidați. Adică cred eu că după medicină chiar am stat cel mai bine, dacă nu cumva chiar peste. Nu știu, nu vreau să fac o greșeală, dar știu că a fost foarte bine. Științele administrative, administrația publică, cea de-a doua specializare a noastră, care în ultimii ani uneori a avut, știu, o lipsă de candidați, și anul acesta am reușit și am avut chiar doi candidați pe loc, ceea ce e un lucru extraordinar. Sigur, de altă parte, dacă ați avut ghinionul să vă începeți mandatul în pandemie, ați avut... Sigur, da, a fost o provocare, exact, da, și ne-a responsabilizat mai mult la această situație și am spus, domnule, trebuie să găsim soluțiile, mai ales cele de promovare, să le găsim în mediul online. Pagina facultății, pagina de Facebook a fost una foarte activă, una pe care o administrez personal cu una dintre colegele mele, cu doamna conferențiară Andreea Matic. Răspunsurile au venit în timp util pentru studenți, pentru candidați, pentru cei care erau interesați de... Doamna Matic, am avut-o și aici invitată în emisiune. Știu, știu, pentru că, da, în acea perioadă am lipsit eu și a venit dumneai, o colaboratare foarte apropiată de-a mea, o colaboratare care a dus cu o echipă, iarăși, foarte bine închegată toată campania de admitere 2020-2021, și rezultatele s-au văzut. Sigur, vreau să vă spun că de asemenea anul acesta am reintrodus la noi la facultate frecvența redusă, da, ca program la drept. Anul trecut am avut o pauză, anul acesta am avut 3,2 pe loc, deci asta la frecvență redusă. Iar la master, la fel, a fost, cred eu, un succes, pentru că la specializările de la drept am avut 4 candidați. Toate asta ne dă speranțe, cu atâția candidați și oameni care sunt interesați de drept, ne dă speranțe că se va schimba ceva și în sistemul juridic din România. Mă refer aici la magistrație. Nu vreau acum să fie un atac la adresa magistraților, dar... Sub nicio formă, mai ales că de curând am avut o mare realizare, cred că în luna iulie, dacă mi-amintesc eu bine, am încheiat un acord de colaborare, un protocol de colaborare
cu Consiliul Superior al Magistraturii, care mi se pare extrem de important pentru viitorul studenților noștri, dar și pentru colaborarea cu magistrații care fac parte din Consiliul Superior al Magistraturii. Vreau să o spun pentru că e o chestiune cu care chiar mi-aș dori să ne lăudăm. Facultățile mari de drept din țară aveau un astfel de acord încheiat cu Consiliul Superior al Magistraturii. Iată că și noi am intrat, poate și încercăm să intrăm în rândul celor mai mari facultăți de drept, dar pentru a ajunge la un anumit nivel și a fi recunoscuți în lumea dreptului, trebuie să avem foarte mulți absolvenți care au sau care intră, da, în profesiile liberale sau în magistratură. Rezultatele, de fapt, acolo le cuantificăm. Acolo se cuantifică. Exact. Da? Adică dacă Universitatea Dunărea de Noi putem să încercăm, da, prin universitate și noi ca facultate să încheiem foarte multe acorduri care să vină în sprijinul studenților, dar până la urmă cuantificarea se face la final când vedem câți absolvenți avem încadrați în specializări. Conform clasificării făcute de Times Higher Education Ranking, da, Universitatea Dunărea de Jos ar fi a șasea universitate din România, ceea ce e o poziție onorantă. Facultatea de Drept, unde ați clasa-o în acest clasament al facultăților de drept din România? Ar fi undeva între primele 15, să spunem? 10? Eu cred că da. 10-15? Eu cred că da. Da. Fără doar și poate, pentru că... În primele 6 nu vă aventurați să spuneți. Conducerea... Nu. Chiar nu aș putea să fac acest lucru. Și conducerea anterioară a fost o conducere care a fost axată foarte mult pe cercetare, pe promovare la nivel internațional. Acum cred eu că a venit și rândul implicării mai mult a studenților în activitățile pe care le avem. Pentru că, așa cum am spus, rezultatele acolo le vedem. Chiar dacă noi avem o cercetare foarte bună la nivelul facultății sau, știu eu, avem conferințe internaționale foarte bine organizate, dacă nu avem absolvenți care se încadreze în piața muncii, atunci avem o problemă. Chiar mă gândeam acum cât de privilegiați totuși sunt studenții din ziua de astăzi că au acces la atâtea informații și există internetul și cum era pe vremea mea. Mă gândesc că până la urmă când am terminat o facultate în 1997 nu exista internet, pur și simplu comunică, nici telefoane mobile. Nu exista în România. Și, în România, da. Deci pur și simplu eram... Am avut, să spunem, un avantaj că în fiecare an la facultatea de litere am avut câte un profesor din Statele Unite ale Americii cu care vorbeam numai în engleză și ne prezenta exact realitatea de acolo și multe dintre obiceiuri, din folclorul lor, istorie, în sfârșit geografie și multe alte lucruri. Dar, în schimb, dacă aș fi avut posibilitatea să mă documentez cum au tinerii din ziua de astăzi, cred că poate aș fi fost la un nivel mai ridicat și ca jurnalist și ca, poate ca altceva. Eu cred că sunteți la un nivel destul de... Am încercat să mă upgradez, domnule profesor. Sigur că da. Până la urmă, eu cred că noi am fost mai avantajați, așa consider eu, comparativ cu cei de acum, pentru că, vedeți dumneavoastră, tocmai accesul acesta mult prea facil la informații pe tot felul de gadgeturi, cred eu că nu face și bine. Și bulversează pe unii. Nu face bine, mai ales generații din ziua de astăzi. Nici nu vreau să mă gândesc ce se va întâmpla cu generațiile care vin din urmă, pentru că și noi la rândul nostru avem copii și vedem că tot timpul efectiv este consumat de aceste aplicații. Dar își dezvoltă o memorie fantastică. Mă uit la fiul meu care are 8 ani și cunoaște deja jucători pe care i-am învățat în decursul anilor. Și el într-o lună, două, deja îi știe pe toți, știe de unde e. Asta și avantajul de a obține informațiile atât de... De la un an și jumătate lucrând cu tableta, acum deja pentru el... Calculator la și chiar îi arată mamei lui cum să trimită anumite poze, cum se modifică, ce să facă, lucrează. Ei sunt o generație, totul este ca să fie canalizația așa cum trebuie, pentru că mereu am vorbit cu profesorii, vorba aia, și eu provin într-o familie unde mama a fost profesor și știu ce înseamnă, de aceea nici n-am vrut să fiu, să fiu cadru didactic și m-am îndreptat pe jurnalist, dar la noi a fost întotdeauna o problemă de a pune în practică ceea ce învățam.
Adică diferența dintre teorie și practică. Aici, aici trebuie redusă și chiar ar trebui să nu existe, cum se petrece în Occident, că se spune de multe ori că elevi de la noi care pleacă să învețe în Occident, se mută cu familiile acolo, care sunt aici mediocri sau submediocri, acolo sunt vârfuri. Sunt vârfuri. Dar mai târziu au o problemă de a se adapta realităților de acolo, pentru că la ei pasul se face mai devreme, termin, să spunem, colegiul la 16-17 ani, așa este în Occident, încep facultatea și o termin la 21 de ani. La 21, da. Și, și pornești în viață, de bea la 22 ești considerat cu adevărat major. Da. Chiar dacă la 16 devii pe hârtie și poți să obții licența driving license, să spunem așa, carnetul de conducere auto, dar de bea la 22 ești considerat major, ești considerat matur. Până atunci ești considerat de o vârstă între ceva. Nu ai toate drepturile pe care le are o persoană matură din țările occidentale. Credeți că puteți această diferență s-a mai atenuat în ultimul timp dintre teorie și practică, cel puțin la facultatea? Tocmai asta ne dorim. Tocmai asta ne dorim, da, ca această diferență între teorie și practică să fie diminuată, pentru că ea va exista întotdeauna, știm foarte bine, pentru că una spune teoria, alta altceva se întâmplă în practică. Pe acest fond, exact aceea parcă ați știut ceea ce mi-aș fi dorit să discutăm, pe acest fond, în această perioadă în care toate au fost modificate, sigur că noi am luat în piept, așa cum am spus, încă din luna martie, tot ceea ce înseamnă învățământul acesta distanțat și chiar în luna mai aveam stabilită, pentru că se stabilește de la începutul anului, conferința cadrelor didactice, conferința internațională pe care o organizăm anual la nivelul facultății și conferința Donaris, care este dedicată studenților. A fost prima conferință pe care am organizat-o în online și pentru prima oară, sigur, imediat din luna mai deja am început să ne organizăm. Și a fost pentru prima oară când am organizat conferința împreună cu Institutul Național pentru Pregătirea și Perfecționarea Avocaților și cu Baroul Galați. Un lucru pe care l-am făcut încă din primele săptămâni din mandat împreună cu colegul meu prodecan, domnul lector Dragoș Daghie. Am încheiat un acord de parteneriat cu Baroul Galați. Dar mai mult decât atât, am atras alături de noi și acest Institut Național pentru Pregătirea și Perfecționarea Avocaților, filiala Galați. Împreună cu ei am organizat prima conferință online. Apoi, tot în această perioadă, tocmai pentru a crea cât mai multe facilități de practică, am avut, deci în afară de Institutul Național pentru Pregătirea și Perfecționarea Avocaților, Baroul Galați, am avut o serie de acorduri pe care le-am încheiat, tocmai pentru, așa cum spuneam, din aceeași categorie, poate vârful acestor acorduri pe care le-am încheiat, a fost Consiliul Superior al Magistraturii. Am avut acord încheiat cu Camera Notarilor Publici. Sigur, marea majoritate se axează pe practica studenților. Asta ne interesează, dar și organizarea unor workshop-uri, conferințe împreună cu aceste instituții, dar în principal practica studenților. De asemenea, la fel de important și cred eu extrem de interesant a fost acordul pe care l-am încheiat cu Curtea de Apel Galați. Curtea de Apel, el a fost încheiat de fapt între Curtea de Apel Universitatea Dunărea de Jos prin Facultatea de Științe Juridice, Sociale și Juridice, dar de data aceasta acordul a fost încheiat și cu Facultatea de Automatică și Calculatoare. Pentru că am discutat la nivelul acordului, sigur, unele aplicații, da, pe care să le facem de inteligență artificială, astfel încât să poată fi utilizate de Curtea de Apel, dar și de studenții de la calculatoare și sigur și cei de la Facultatea de Drept. De asemenea, tot în cadrul acelui acord am stabilit, da, cu selectarea jurisprudenței la nivelul curții de apel și publicarea acestei jurisprudențe în reviste alături de colegii de la facultatea noastră. De asemenea, stagii de practică atât pentru studenții de la facultatea de drept, cât și pentru studenții de la automatică,
Așa cum vă spuneam, chiar domnul președinte al Curții de Apel este o persoană, chiar dacă e jurist la bază, e foarte interesat de aceste aplicații, de asta și am încheiat acordul acesta în 3. Da? Tocmai pentru că dumnealui are o aplicare spre informatică și spre aceste aplicații de inteligență artificială. Am înțeles, apropo de informatică, din ce am înțeles, o intenție a Ministerului Educației este ca informatica să devină materie de examen de evaluare pentru trecerea din clasa 8-a între a 9-a. Și mi se pare normal. Trebuie să ne adaptăm acestor lucruri. Pentru că și odată cu această pandemie, cred că mulți dintre noi ne-am upgradat cunoștințele în ceea ce privește IT-ul cu aceste platforme și asta nu înseamnă că suntem niște specialiști, că una e să fii IT-ist. Sigur, și una e, să faci programare și să poți să... Nu, e ceva foarte complicat, de aceea e și o meserie foarte bine plătită. Dar spun că toată lumea ar trebui să știe să folosească un device. Da, sigur. Noi n-am avut această problemă în ceea ce privește cadrele didactice. Așa cum știți, în învățământul primar sau liceal au fost astfel de probleme. Sigur, noi avem și au fost organizate de-a lungul timpului astfel de cursuri de inițiere în IT, dar și chiar aveam specializări pe care le urmam, da, cursuri post-universitare de predare în online, adică noi aveam experiența deja, sigur nu practică, dar la nivel teoretic cu toții o știa. Astfel încât adaptarea noastră a fost din mers și eu cred că a dat chiar rezultate foarte, foarte bune. Adică noi am avut o serie de activități, doar că nu am avut întâlnirile față în față. Dar activitățile au fost necontenite pe toată perioada pandemiei și chiar cu rezultate bune și foarte bune, aș putea să spun. Vreau să vă spun că în luna septembrie am avut curajul să organizăm și să acordăm titlul de honoris causa domnului profesor Predescu, care este redactorul șef al revistei Dreptul, este vicepreședintele Uniunii Juriștilor din România. Am avut invitați de marcă, chiar și domnul președinte care ați conduce Uniunea Juriștilor. Fizic, sigur, liber, cu măsurile, nu, într-o sală cu puțini invitați, da, respectând distanțarea. Pentru că n-am văzut în presă, cred că nu s-a mediatizat. Nu, am promovat-o la nivel de facultate și la nivel de universitate. Sigur că pe site-ul universității... Tocmai pentru a evita... Da, exact. Și au fost foarte puține persoane. N-ați avut unde să faceți în aer liber? Exact. Da, fiind deja luna septembrie, vremea nu mai ținea foarte mult cu noi. Dar am reușit, ea a fost transmisă și live, pentru că la fel de curând avem o colaborare foarte bună cu editura Universul Juridic. Universul Juridic a transmis în direct toată ceremonia de acordare a premiului de honoris causa. Sigur, l-am avut alături și cel care a înmânat, domnul președinte Cătălin Fetecău, președintele Senatului. A fost o ceremonie frumoasă și... A fost o ceremonie ca pe sufletul domnului profesor Predescu, care este un om extraordinar, un om deosebit, de la care am învățat foarte multe lucruri. Astfel încât, deci, încheind și acest aspect, putem să spunem că am încheiat la fel un acord care deja e funcțional, da? Pentru că vorbim de mediul online, un acord de promovare reciprocă, exact așa se numește, cu Uniunea Juriștilor din România și, sigur, cu revista Dreptul. Revista Dreptul, unde colegii noștri au facilități acum de a publica. Este o revistă recunoscută în România, o revistă extrem de serioasă, indexată în bază de date internaționale. Adică e un câștig pe care l-am obținut și tot în această perioadă. Vă spun sincer, cred că, nu știu dacă între primele întâlniri, imediat după ce am avut încheiat un acord de colaborare cu Direcția Generală Anticorupție, cu care suntem în relații foarte bune și organizăm foarte multe evenimente, chiar și în perioada pandemiei am organizat cu Direcția Generală Anticorupție, am organizat câteva evenimente, unul chiar luna trecută, cred, da? Generația Fără Plic,
care a promovat. Știu că domnul Doru Leonte este o persoană extrem de activă și... Este, l-am avut alături, am făcut o vizită și la Direcția Generală Anticorupție la București, când am venit și am prezentat ideile noastre, ideile dumnealor și avem o colaborare extrem de bună. Ba chiar în perioada bacalaureatului, da, chiar în ceea ce n-am putea spune același lucru și din păcate și despre Direcția Națională Anticorupție, care este atât de discretă încât trece... Eu cred că acolo așa ar trebui, da. Nu cred că are o zonă de prevenire, pentru că cei de la Direcția Generală Anticorupție au un compartiment specializat foarte bine pregătit, care colaborează cu foarte multe facultăți de drept. Vreau să organizez împreună cu alte facultăți de drept, dar nu vreau să spun foarte mult din ceea ce vreau să organizez, pentru că vreau să fie niște surprize. Vreau trebuie să fie la momentul planurile respectiv. Din 2021, de am început eu sunt sigur că organiza, l-aveți structurat așa. Sigur, da, în mare e structurat, doar că nu aș vrea să spun foarte multe, pentru că îmi place să fie acel element al surprizelor, da, al surprizei. Și mi-aș dori, tot așa pe aceste teme de etică și integritate, împreună cu dumnealor, să organizăm pentru studenții noștri, sigur când ne va permite totuși situația sanitară, o școală de vară, o școală de toamnă, nu știu, vom încerca, pentru că discuțiile pe care le-am avut au fost ca în anumite centre din țară, cu care dumnealor au colaborări, să facem școala de vară la Craiova, școala de toamnă la Galați, școala, știți? Vă simt puțin nostalgic pentru ceea ce a fost odată Asociația Tinerilor Juriști din România. Fără doar ce poate pentru noi, e o nostalgie pe care ne-am dorit să o mai trăim. Cu siguranță, Asociația Națională a Tinerilor Juriști a fost o asociație extrem de activă. Sigur, prin vocea regretatului profesor Nistoreanu, am avut foarte multe de învățat de la dumnealui și la momentul respectiv, în calitatea mea de student, pentru că participam la acele întâlniri care erau bianuale, participam în calitate de student, da? Cu prelegeri pe care le aveam, cu... Foarte multe lucruri am învățat. Erați un student care promitea de pe atunci. Da, probabil că, sigur, domnul profesor, chiar cu un an înainte de a deceda, mă propusese să devin doctorandul dumnealui. Sigur că profesia mea, fiind una liberală, dar una specializată pe drept civil, m-a făcut să nu accept propunerea dumnealui, deși acum poate o regret. Fiind o specializare de drept civil, sigur că o apropiere de dreptul penal pe care îl preda dumnealui pentru mine nu era una la momentul respectiv, fiind tânăr. Probabil că dacă aș fi avut mintele acum, aș fi acceptat fără doar și poate. Deci, într-adevăr, mi-aș dori ca la acest moment să mai avem o astfel de organizație la nivel național care să coaguleze câteva facultăți de drept, așa cum o făceam. Sunteți încă tânăr, puteți să încercați. Da, și chiar să încercați, știți cum se spune, în orice domeniu este aproape ca în spionaj. Vechile legături le refaceți, adică îi sunați pe foștii membri. Există conexiune, sigur, avem conexiunile prieteni, aveți. Așa cum printre dumneavoastră ați rămas, da, și... Și eu am fost numit membru de onoare, chiar dacă nu sunt absolvent de drept. Exact, am fost numit pentru că erați tot timpul alături de noi. La chiar îmi făcea mare plăcere, erau și discuțiile interesante. Am învățat mult și din acele discuții și din discursurile domnului profesor Nistoreanu. Mi-aduc aminte cu întâlnirile pe care le-am făcut. A fost una și la Galați. Da, cred că două am avut la Galați. Și am creat niște prietenii atunci. Între timp nu mai știu ce mai fac. Da. Membrii am pierdut legătura. Să spun că încă mai am câteva legături. Arad, Timișoara, București, fiind și mai apropiați de noi, am putut ține mai ușor. Am fost aproape până la urmă să fac un master, dar din păcate timpul îmi lipsea atunci la dreptul internațional al afacerilor, un domeniu mi se pare extrem de... Dreptul european al afacerilor. Da, dreptul european al afacerilor e extrem de interesant. Aveți ocazia că anul acesta poate vom scoate din nou, îl vom rula, astfel încât să vă avem din nou masterandul nostru. Atunci era fiul meu prea mic și... Da, și timpul... Și trebuia să stau mult cu el. Acum am mai crescut, asta nu înseamnă că stă singur. Dar nu, asta interesează pe telespectatori. Totuși, dezvăluiți-ne și...
una dintre surprizele din 2021. De fapt, una ne-ați dezvăluit. Una am dezvăluit. Încetul vă fac să le dezvăluiți pe toate. N-aș vrea. Aș vrea să pun accent mai mult pe ceea ce am reușit noi să facem până acum, așa cum discutam la început, iar cred că chiar în luna decembrie sau finalul lunii noiembrie, pentru că eu am avut o perioadă în care am lipsit pentru că n-am putut să driblez COVID-ul, am încheiat un acord care mie mi se pare extrem de important. A fost urmat și de o activitate imediată în online. Am încheiat un acord de colaborare cu Consiliul Județean al Studenților, în colaborare cu Avocatul Poporului. De fapt, prin dumnealor am reușit să-i atragem alături de noi și pe cei de la Consiliul Județean al Elevilor. Al elevilor. Nu știam să există așa ceva. Și am și avut o acțiune foarte, foarte interesantă pe bullying-ul din școli, unde am avut invitați de marcă, sigur, colegii noștri, am avut printre colegii noștri, au fost și procurori de la DICOT invitați și specialiști în criminalistică, specialiști în psihologie, și a fost o întâlnire extrem de importantă, cred eu, pentru elevi. Și sigur că ne dorim ca aceștia să ne fie alături, pentru că, de fapt, ei sunt viitorii noștri colaboratori în viitor. Și ați descoperit că mulți dintre elevi sunt bine puși la punct cu informația. Da, foarte bine. Să știți, sunt, de fapt, cred eu că în Consiliul Județean al Elevilor, de fapt, sunt vârfurile dintre elevi. Și atunci, sigur că se vede, sunt foarte bine pregătiți, sunt interesați și cointeresați, da? Și își doresc, au această dorință de afirmare. Le văd un viitor foarte frumos, să știți, chiar și dacă vor urma cursurile facultății noastre sau alții vor merge către alte domenii, dar chiar sunt foarte bine pregătiți. Eu mă întorc la ceea ce ați spus mai devreme. Cum a fost perioada când ați suferit de COVID, pentru că până nu simți pe propria piele, parcă nu... Am oftat, da, parcă adică nu, asta a fost... Până nu simți pe propria piele, parcă zici că pe mine mă va ocoli, lasă că nu e chiar atât de grav, dar... Sigur, nu, chiar a fost o perioadă dificilă, am avut o formă medie, n-aș putea să spun că... N-ați ajuns în spital? N-am ajuns în spital, în schimb, eu am dat-o tuturor membrilor familiei, am fost un darnic, mama mea a ajuns din păcate în spital, dar mulțumesc lui Dumnezeu, acum suntem cu toții mult mai bine, dar să știți că și la momentul acesta încă mai avem sechele, chiar dacă nu pulmonari. Sunt tot felul de chestiuni care încă au rămas nerezolvate. A fost o perioadă... Și tocmai de aceea nu înțelegeți pe aceia care nu cred în acest virus. Sub nicio formă, chiar nu reușesc, pentru că probabil până nu treci, da, prin această boală ai impresia că ea nu există, că nu te poate afecta, că nu lasă urme, că e o chestiune, cum spun alții, o simplă răceală. Am avut și răceli mai complicate. Eu nu cred că și nu doresc la nimeni să treacă prin această formă de boală, chiar una complicată. Da, când am văzut primele reportaje despre cum se manifestă acest virus, mi-am adus aminte de perioada când eu suferind de astm de la 12 ani, când ce înseamnă să nu poți să respiri. Eu știu foarte bine asta. Și n-aș vrea niciodată să mai trec prin ce am trecut în copilărie și în adolescență, când nici nu existau, fiind și înainte de 1989, nu existau acele medicamente suficiente pentru a te trata, acele spray aerosolide acum, există acum, diverse, exact. Da. Era foarte, foarte complicat. Recunosc că și eu am un astm bronșic, așa cum spune și dumneavoastră, poate nu o formă atât de cronicizată cum e cea dumneavoastră. Mie s-a transformat în astm alergic. Astm alergic acum, da. Tocmai de aici să știți că a venit și temerea mea și am urmărit cu foarte mare atenție tot parcursul bolii, sub atenta îndrumarea medicului de familie,
medic de familie care vreau să vă spun că a fost la înălțime și nu doar pentru că suntem noi prieteni și colaborăm foarte bine, dar este o doamnă doctor extrem de sufletistă și sunt convins că așa cum m-a tratat pe mine, așa îi tratează pe toți pacienții dumneai. Fără dumneai, nu știu cum aș fi trecut peste această perioadă. Și probabil că v-ați speriat, dar nu neapărat pentru dumneavoastră, ci pentru ceilalți membri ai familiei. Cel mai mult pentru ceilalți membri ai familiei, mai ales că a făcut și băiatul meu imediat a doua zi după mine. A zis, tată, vreau să ți urmez de exemplu în tot și din păcate a luat și acest virus. Și recunosc că pentru el m-am temut cel mai mult. Dar el a trecut cel mai ușor. Dar n-aș putea spune. Nu. Chiar a avut o perioadă mai lungă de timp când a luat antibiotic. Deci, până la urmă, această distanțare chiar este necesară în această perioadă. Da, trebuie să fim foarte atenți. Fără doar și poate cine nu crede în acest virus, nu-i doresc să vadă ce înseamnă. Sigur că sunt și forme ușoare, da, atunci când vorbim de cei asimptomatici, care probabil, nu știu, imunitatea e una bună, una puternică și atunci nu apar nici simptome. Da, oricum nu există, să spunem așa, o radiografie, o scanare virtuală, bineînțeles, o scanare completă acestui virus, să spună cineva, dom'le, numai pentru cei care suferă de o anumită boală se duce acolo sau face acolo un organism. Nu, ajunge în partea aia. Nu poți să știi neapărat, pentru că au murit și oameni care nu sufereau de absolut nimic. Sigur că da. Sigur, este foarte violent virusul și atunci nu poți să știi cum... Tocmai de aceea ne-a fost foarte greu să credem că acesta a ajuns de la liliac la pangolin și apoi de la pangolin la om. Exact. Exact. E greu de crezut acest plant trofic a fost posibil, să spunem. Dar pentru 2021, aveți un plan, să spunem, pentru cazul în care pandemia va continua și un plan pentru cazul în care vom reveni la normal? Sigur, acum pare o normalitate perioada aceasta, deci chiar dacă ea va continua și în semestrul 2, cred eu că suntem pregătiți. Astăzi am hotărât în Consiliul Facultății și lansarea apelului pentru conferința anuală, așa cum vă spuneam, cea internațională, pentru lansarea apelului către cei interesați și sigur că ea va fi tot online. Se va desfășura de data aceasta pe platforma Microsoft Teams, cea pusă la dispoziție de Universitatea Dunărea de Jos. Și știu că sigur că și eu am intrat și fiul meu la școală. Fără ajutorul și sprijinul necontenit a colegilor de la Universitatea domnului rector, a echipei dumnealui de prorectori, ne-ar fi fost mult mai greu. Sigur că împreună am găsit soluțiile cele mai bune, dar a contat enorm de mult, da? Faptul că i-am avut alături de noi și împreună am încercat să găsim soluțiile cele mai bune la problemele care se iveau. Neștiind cum să reacționezi și cum să procedezi, sigur că aveam întâlnirile. A fost o perioadă destul de dificilă și în această colaborare la nivel de universitate pentru că lipsea interacțiunea aceasta față în față, da? Una este când vorbim în online, știu, pe o platformă online și una sau când vorbim la telefon și alta e interacțiunea față în față. Dar sigur că le-am depășit și pe acestea, am început să avem întâlnirile față în față, așa cum spuneam, unii dintre noi mai curajoși și de cele mai multe ori am găsit soluții foarte bune. Ba mai mult decât atât, vreau să vă spun că în această perioadă am avut vizite ARACIS, două la număr. ARACIS-ul este agenția noastră de acreditare și am acreditat domeniul de master drept și programul de drept de la frecvență redusă. Două vizite care de asemenea au fost atipice, pentru că de obicei echipele se deplasau la fața locului și pe parcursul a trei zile făceau vizita. În echipă de fiecare dată se regăsește și un student care este membru în ARACIS și de data aceasta vizita a fost una atipică.
toate întâlnirile pe care le-am avut cu angajatorii, cu studenții, cu absolvenții, că sunt da, o serie de întâlniri pe care trebuie să le aibă echipa Aracis, au fost în online, iarăși pentru prima oară, un lucru pe care nu-l mai făcuse nimeni, creează echipele da, pe platforma electronică, întâlnirile cu studenții erau pe o altă platformă securizată a Aracisului și apoi la final președintele comisiei se deplasa la Galați și făcea vizita efectivă. Deci iată că am reușit tot în această perioadă să trecem peste două vizite, cel puțin una din ele cea pe domeniul de master drept, una extrem de dificilă și importantă pentru noi, pentru că masterul vizat în vizita respectivă a fost exact masterul de științe penale și criminalistică din Chișinău. Da? Pentru că noi avem un master pe care îl rulăm și în Chișinău. Anul acesta vom împlini 6 ani, deci de 5 ani îl rulăm în Chișinău, în colaborare cu colegii de acolo. Este un master la care personal țin foarte mult. Eu am o relație extraordinar de bună cu colegii din Republica Moldova și sigur că am ținut foarte mult ca această vizită să fie una de succes, pentru că punea în pericol nu numai masteratul de la Chișinău, ci toate programele de master de la nivelul facultății. Da? Pentru că era o verificare a condițiilor pentru domeniul master drept. Deci toate programele noastre, practic, au fost verificate prin această vizită. Am auzit și am aflat numai despre vești bune, numai despre lucruri frumoase, mai puțin faptul că ați contactat virusul COVID. Mulțumesc, Dumnezeu, că am reușit asta nu poate fi o veste bună. Da. Și din 2021 spuneați că vom avea foarte multe surprize. Da, îmi doresc din tot sufletul să revenim la întâlnirile față în față, să putem să reluăm activitățile în mod firesc. Sincer, imaginea holurilor facultății așa goale și pustii, acea imagine, e una dezolantă. Îmi doresc să îmi revăd studenții pe holurile facultății, chiar dacă uneori e prea aglomerat, dar parcă mi-aș dori să revenim la acele vremuri. Nu mai spun de sălile de curs care sunt goale. Vreau să vă spun că în toată această perioadă, chiar dacă orele au fost susținute online, eu am mers la facultate și acolo mi-am susținut orele, da, în birou, în fața calculatorului, deși aș fi putut să o fac la fel de bine și de acasă. Dar mi-am dorit să merg la cursuri și să păstrați senzația fost... exact, senzația, da, de a fi în fața auditoriului, da, pentru că e foarte important. Și sigur am mai avut astfel de colegi care au venit și au susținut cursurile chiar la facultate. Chiar e o echipă frumoasă pe care vreau să o duc mai departe și să avem cât mai multe acțiuni importante, atât pentru noi, cât și pentru comunitatea gălățeană. Avem și, sigur, ele sunt colaborări și mai vechi, atât cu primăria municipiului Galați, cu Consiliul Județean Galați, cu prefectura, adică având și specializarea de științe administrative, da? Deci pregătim oameni pentru administrația publică, avem o colaborare extrem de bună și cu aceste instituții. Și, sigur, pe anul acesta, așa cum spuneam, suntem pregătiți și într-o variantă și în cealaltă, ba chiar acum în online, sigur, se derulează lucrurile mult, mult mai ușor, având experiența inclusiv a organizării examenului de licență și de dizertații în online. Iar și a fost o perioadă cumplit de grea, pentru că nu organizasem până atunci la o licență decât cu prezență fizică. A fost extrem de dificil, mai ales că sunt două modalități de susținere a licenței diferite la cele două specializări. La una era
examen oral, la cealaltă cu test grillă. Da? Și, a fost, și asta iarăși o provocare, dar iată că am reușit să facem față. Și chiar m-au bucurat mesajele pe care le-am primit de la studenții la finalul anului, care îmi mulțumeau mie și echipei și cadrelor didactice din cadrul facultății pentru cum am reușit să manageriem această situație. Și cea mai mare bucurie o am atunci când primesc un simplu mulțumesc pentru eforturile pe care le fac eu și echipa și întreaga facultate, sigur, și cadrele didactice. Poate nu să vă vină să credeți, dar a zburat timpul foarte repede. Da, chiar timpul dedicat acestei emisiuni, cele 50, putut să vorbim multe 50 de minute. Păi o să vă așteptăm și la o emisiune viitoare, pentru că chiar dacă n-ați mai fost de mult într-o emisiune la noi, v-ați păstrat aceeași vivacitate. Mulțumesc, în fața camerelor, pentru că vorbiți cu mare drag, cu mare plăcere despre ceea ce faceți și sigur, asta este important, ca atunci când îți faci meseria, ea să fie legată și de un hobby pe care îl ai, ca să faci lucrurile cu plăcere, să-ți facă plăcere. Așa este, pentru că atunci când o faci cu plăcere, nu simți că muncești, da? Și atunci e foarte important. Ultimii ani i-am dedicat activității de la facultate, chiar dacă mai sunt și într-o profesie liberală pe care am neglijat-o oarecum, deși o iubesc în aceeași măsură și acea profesie, dar de câțiva ani mă acces pe această activitate, care e una plăcută și atunci când vezi și rezultatele și studenții care sunt mulțumiți, deja ai toată împlinirea. Eu vă mulțumesc pentru prezența în emisiune. Și abia aștept să revenim într-o altă. Vă așteptăm cu mare drag. A fost alături de mine domnul conferențiar universitar dr. George Schin, decanul Facultății de Științe Juridice și sociale și politice, viitoarea facultate de drept și științe administrative. Și științe administrative din cadrul Universității Dunărea de Jos din Galați. Aceasta a fost emisiunea noastră. Știți urarea mea dintotdeauna, să fiți iubiți de Dumnezeu. La revedere! Doamne ajută!